FM. Cea mai bună muzică de ieri și de azi. Balet pe drum cu prioritate și live pe Facebook pe pagina noastră Radio Europa FM. Pentru că în studio este Alice Minoiu, balerină la Opera Națională București. Alice, bine venit, bună seara! Bună seara, bine v-am găsit! Alice organizează o gală de balet la Teatrul Național din București. Se întâmplă pe 20 ianuarie 2020, anul viitor așadar. Se numește Gala de Balet Carmen Silva și este dedicată reginei Elisabeta a României. O să dezvolți puțin despre ce este această gală și cum ți-a venit ideea? Sigur că da, această gală este dedicată primei regine a României, regina artistă Carmen Silva, iar ideea mea a pornit din punctul de vedere al regalității, pentru că baletul s-a născut la Curtea Regală și asta am vrut și eu, să dăm o notă regală baletului în România. Cine vine la această gală? Înțeleg că vor dansa balerini care au lucrat la Opera Națională din București, nu? Da, la această gală sunt invitați internaționali, nume mari ca Iana Salenco, Dinută Măslăcaru, Julian McKay, Brooklyn Mac și alți dansatori foarte interesanți, iar de asemenea români care acum dansează pe marile scene ale lumii, cum este Francesca Velicu, deținătoarea premiului Olivier în dans, care acum este la English National Ballet, și sora mea, Marina Minoiu, balerină la Royal Danish Ballet. Deci nume mari pentru această gală organizată anul viitor, pe 20. Spune-mi, de câți ani faci tu balet? Eu fac balet de la vârsta de 7 ani, iar de la vârsta de 18 ani sunt la Opera Națională din București. Acum ai 25 de ani și un pic? 26. 26, ok. E greu să organizezi un astfel de eveniment de o asemenea amploare la numai 26 de ani? Din punctul de vedere al pasiunii, aș zice că este minunat. Din punct de vedere tehnic, sunt multe greutăți, ca să zic așa, dar aș numi mai mult o provocare. O provocare culturală a mea și a echipei mele. Cine poate veni la acest eveniment și cât costă biletele pentru această gală? Spectacolul este dedicat tuturor, de la copii la adulți, la oameni de cultură, oameni care sunt pasionați de artă, public normal, public tânăr. Biletele sunt în valoare de 100, 200, 300 de lei, în genul acesta. Și de unde se pot achiziționa? Biletele se pot achiziționa de pe mystage.ro, iabilet.ro, Casa de Bilete a Teatrului Național și în magazinele Flanco. Am auzit că ai avut o experiență foarte interesantă la Verona în această vară. Ne poți spune despre ce este vorba? Ai dansat în Romeo și Julieta și nu cu oricine. Da, experiența de la Verona a fost într-adevăr un vis împlinit. Am dansat în fața 10.000 de oameni, împreună cu Serghei Polunin, Alina Cojocaru și în coreografia lui Johan Cobor, care pentru mine este întotdeauna o mare sursă de inspirație. Poate sunt la această oră mămici cu fetițe în mașină care ne ascultă sau oameni mari, de ce nu? Se mai face balet? Mai vin copiii la balet? Da, balet se face și, să zic așa, în piața aceasta a școlilor private este o mare creștere. Și pasiunea pentru balet a copiilor este minunată. De ce ai recomandat tu să facă balet copiii? Cu ce îi ajută? Aș recomanda din multe puncte de vedere, dar, ca să zic așa, la o vârstă fragedă, pentru postură, pentru grație, pentru că dezvoltă o emoție interioară, pentru flexibilitate, dar și pentru că intri într-o lume a imaginației și te dezvolți artistic. Chiar te admiram mai devreme împreună cu producătoarea mea, Alexandra, cu câtă grație pășea așa prin studio și spunea, uite, dacă făceam și noi balet așa de mici, am fi mers și noi cu aceeași grație, nu? Deci, într-adevăr, e un motiv, sau sunt mai multe motive pentru a-ți duce copilul să facă balet.
Da, sunt nenumărate motive. Și din punct de vedere al muzicalității, pentru că înveți ce înseamnă ritm, ce înseamnă muzică clasică, înveți să cânti la un instrument cum este pianul. La școala de balet Floria Capsali, noi asta am făcut de mici, am învățat să cântăm și la un instrument muzical, la pian. Bun, să recapitulăm așadar. Alice Minoiu, balerină la Opera Națională București, în studioul Europa FM. Vorbim despre gala de balet la Teatrul Național din București pe 20 ianuarie 2020. Se numește Gala de Balet Carmen Silva și este dedicată reginei Elisabeta a României. Ne mai poți spune odată ce balerini vor dansa pentru cei care au deschis radiourile mai târziu? Sigur, îi voi numi acum chiar pe toți. Este vorba de prin balerinii Iana Salenko și Dinută Măslăcaru de la Opera de Stat din Berlin, balerinul Julian McKay, Marina Minoiu de la Royal Danish Ballet, Francesca Velicu de la English National Ballet, balerinul Oleg Ivenco, care a fost de curând în filmul The White Crow, Cristian Preda de la Opera Națională din București, Robert Tenache de la Opera Națională din București, Rino Cuno. Și cred că aceasta este distribuția și aș mai vrea să adaug un moment deosebit va fi asigurat de pianista Ana Silvestru și violonistul Rafael Butaru, care vor cânta integral grala, așa cum făcea odinioară și regina Carmen Silva cu compozitorul George Enescu. Ea era la pian și el la vioară. Va fi un moment deosebit. Mă uit pe pagina de Facebook Radio Europa FM. Foarte mulți se uită la noi în aceste momente și îți urează succes și te felicită ascultătorii noștri pentru tot ceea ce faci. Mulțumesc din suflet și vă așteptăm cu mult drag pe data de 20 ianuarie. Alice Minoiu, mulțumesc și spune-ne ce ascultăm noi în momentul ăsta. Ascultăm Valsul Florilor din baletul Spărgătorul de Nuci și muzică de Piotr Ilis Tchaikovsky. Seară frumoasă și mult succes și din partea noastră. Mulțumesc mult pentru invitație. Europa FM. This is my station.